Vă salutăm de aici, de pe acest acoperiș, unde acum arată așa, dar în cea mai scurtă perioadă aici vor fi montate panouri solare sau fotovoltaice, așa cum le cunoaște toată lumea. Simeon, spune-ne despre acest proiect. În acest moment noi am ridicat tot materialul necesar pe acoperișul întreprinderii de date și în continuare se vor desfășura lucrările propriu-zise. Da? Aici, cum vedem, structura de fixare de tip de balast prefabricată, cu înclinație est-vest va fi. Și deja fiți cu ochii pe noi, că desigur să vedeți cum va arata în continuare. Câte panouri aici urmează fi instalate? 291 de panouri, aproape 172 de kW, că panoul fotovoltaic are capacitate de 590 de W. Dacă și voi aveți o activitate economică și vă doriți o centrală fotovoltaică pentru a avea facturi cât mai aproape de zero sau ba chiar cu zero, dați un mesaj și Energomedia vă face o ofertă și desigur că vă proiectează și instalează o centrală fotovoltaică.